vorbești cu foarte mulți oameni despre lucruri, despre lumea noastră și marea majoritate se plâng că nu se schimbă nimic, oricât de multe lucruri am face, oricât de mult am vorbi, am distribui lucruri și așa, că nu se schimbă nimic. Ba, mulți ajung să ne acuze pe mine, cel puțin eu m-am simțit vizat de o astfel de observație, că nu facem altceva decât să vorbim și că doar vorbe și oamenii sunt foarte frustrați că nu facem nimeni nimic. Și văzând această atitudine, această fractură, ruptură între opiniile noastre și realitatea care există, de unde și frustrarea că realitatea nu ni se schimbă conform opiniilor noastre, am simțit nevoia să fac această mică prezentare sintetică, așa, a modului în care putem noi, fiecare dintre noi, să acționăm și, de fapt, cum se schimbă realitatea. În primul rând, trebuie să știți că realitatea în care trăiește fiecare om este proiecția propriei minți. Realitatea are două componente, una obiectivă, adică externă, și o realitate subiectivă sau internă. Realitatea obiectivă, externă, noi o putem modifica prin alegerile noastre, prin modul în care acționăm. Nu mă refer la politică, nu mă refer la alegerea președintului de bloc sau mai știu eu ce alte alegeri. Mă refer la alegerile din viața noastră. Orice acțiune pe care o facem are o consecință. Consecințele pe care noi le suportăm sunt aproape întotdeauna, cineva ar spune dacă ar crede într-un determinism absolut al universului nostru, că ele sunt mereu rezultatul alegerilor noastre. La nivel intern, subiectiv, de asemenea, realitatea pe care noi ne-o construim este colorată, ca să spunem, de opțiunile, de reacțiile minții noastre. Doi oameni diferiți nu reacționează la fel la aceeași situație, de fapt, externă. De exemplu, un bogătaș care are miliarde sau milioane de euro nu o să se bucure la fel de tare dacă găsește pe jos 1000 de euro cum s-ar bucura un amărăștean care n-a văzut în viața lui 1000 de euro. Înțelegeți? De asemenea, un om poate să fie recunoscător dimineața că se trezește în viață și este sănătos și are o stare de bucurie și de recunoștință diferită, chiar dacă el, să spunem, câștigă la fel de mulți bani ca unul care este perfect la fel din perspectiva condițiilor externe, dar care înțelege altfel viața, are alte concepții și acela poate nu este mulțumit cu lucrurile pe care le are și nu este la fel de fericit. Că de asta spun foarte mulți oameni bogați, că trebuie să ajungi să îți împlinești toate dorințele ca să-ți dai seama că nu astea te fac fericit, că nu împlinirea dorințelor externe, materiale, sunt cauza fericirii noastre reale, autentice. Și că această fericire provine de undeva, dintr-o zonă care este lipsită de cauze fizice. Este doar un exemplu. Ce voiam să spun este însă că aceste realități, realitatea internă și realitatea externă, pot fi schimbate și sunt la îndemâna noastră. Pot fi transformate. Și repet, nu pot fi transformate pentru alții, sau poate nu pentru toată lumea, dar pot fi pentru noi înșine. Pot fi transformate. Să spunem că te nemulțumește un loc de muncă pe care îl ai și nu ești de acord cu modul în care se comportă oamenii cu tine sau așa. E în puterea ta să schimbi aceste lucruri, să-ți dai demisia, să cauți în altă parte sau să schimbi cercul de prieteni sau să găsești, totul ține de acțiunea ta. De asemenea, atunci când îmi amintesc de o metodă chinezească de tortură, nu știu dacă ați auzit, de picătura de apă.
picătura chinezească. Cuvântul ăsta, expresia picătura chinezească, vine de la o metodă asiatică de tortură prin care un deținut era pus legat sub un robinet unde picura câte o picătură de apă în capul lui. Pic, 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 pic. Invariabil, deținuții care primeau acea picătură de apă, la început nu te deranjează, doar te udă, e disconfortul ăsta. Dar la un moment dat, ritmicitatea asta a picăturii respective începe să te streseze, să te enerveze repetitivitatea. Și într-un final înnebuneau după câteva zile. Cu excepția unului care n-a nebunit. Și l-au întrebat, bă, dar tu de ce n-ai nebunit? Și omul a spus, pentru că eu m-am imaginat că sunt undeva la soare, într-o zonă frumoasă și erau picăturile de ploaie care mă... Și în permanență când mintea încerca să o ia razna, când nu mai suporta această ritmicitate, îmi schimbam atitudinea față de ea. O priveam ca pe ceva plăcut, în loc să fie ceva neplăcut. Înțelegeți? Deci de foarte multe ori, chiar și atunci când o situație este defavorabilă, negativă, stresantă, distructivă, modul în care ne raportăm la ea, reacția noastră determină gradul de suferință, da? Sau de tristețe, sau de bucurie, sau chiar de indiferență. Adică avem capacitatea să ne schimbăm și reacțiile interne față de exterior, nu doar acțiunile, nu doar prin acțiuni, ci și interior, prin modul în care reacționăm. Alegem cum să controlăm acest lucru. Iar asta se face prin concepții, prin concepte. Faptul că, de exemplu, un om care este foarte greu în viață, face lucruri multe și dificile și la un moment dat se poate simți știu și eu, obosit și înfrânt. Însă acest om, dacă se uită și alege ca model de rezistență unul care a suferit mult mai mult și totuși a rezistat și a câștigat lupta cu condițiile acelea externe defavorabile, el se poate simți încurajat, îmbărbătat să reziste și chiar să îi scadă, prin această schimbare de atitudine, să îi scadă disconfortul pe care îl resimte față de acea situație. De foarte multe ori, oamenii care sunt în pușcărie au această problemă, pentru că acolo nu prea ai cum să schimbi condițiile externe, alea sunt, adică ești undeva la limită, determinat și condiționat de toată situația, iar singurul lucru pe care poți să-l schimbi este atitudinea interioară, adaptarea, adaptabilitatea. Și de obicei oamenii care pierd această capacitate de adaptare, aceia sunt cei care sunt victimele, sunt înfrânți. Iar asta a fost valabil și cu gulagul și cu regimurile acestea îngrozitoare de tortură, cu foarte multe lucruri. Ce vreau să spun este că cei care vă plângeți că nu putem schimba lucruri, că de aici pornisem, că nu putem face, că suntem doar dăștia care vorbim și că nu facem nimic, voi de fapt vă manifestați frustrarea față de propria voastră incapacitate de a vă schimba condițiile externe. În primul rând că aveți așteptări nerealiste de la societate. Ăsta este un prim aspect. Și dacă aveți aceste așteptări care niciodată nu se împlinesc, asta nu este din vină că societatea este greșită sau incorrectă sau tâmpită sau mai știu eu cum. Societatea este așa cum e. Da? Nu avem un etalon general în funcție de care să o judecăm. Oamenii sunt oameni. Că sunt buni, că sunt proști, că sunt deștepți, că sunt infractori sau cuminți. Este în funcție de alegerile lor, în funcție de conjuncturile prin care trăiesc și nu poți să judeci modul în care este un om dacă nu ai trăit viața lui și nu știi prin ce a trecut. Așa că chestiunea asta de a judeca subiectiv omul, situația, contextul, societatea și de a-ți arăta nemulțumirea nu ajută pe nimeni. Ceea ce ajută este să fii conștient, clar, cu privire la ce poți să schimbi tu la tine,
modul în care poți să schimbi atât exterior cât și interior niște lucruri și cum poți să-ți clădești propria fericire, că până la urmă nu ești responsabil de fericirea tuturor, nimeni nu este, da? Și eventual cel mult la asta poți să năzvești, să devii un model pentru cei din jur care au poate norocul sau ghinionul să te întâlnească, să te cunoască. Asta este maximul la care poți spera într-un mod rezonabil. Evident, nerezonabil, poți să-ți imaginezi că tu ai potențial să fii președinte sau mai știu eu ce fel de lider de partid sau mai știu eu ce mesia din ăsta. Orice nebunie, da? Sky the limit. Când e vorba de minte și de elucubrațiile minții, ne putem imagina orice. De asta îi evit și îi resping pe toți cei care vin și îmi spun: a, dar tu ai stofă de deputat, dar tu trebuie să fii senator, dar tu trebuie să fii nu știu ce. Nu vreau să fiu nimic. Eu dacă sunt eu însumi și am viața mea, acțiunile mele pe care le fac, punctuale așa, acolo unde pot eu să zgârmăn în textura realității, așa, ca o furnicuță, da? Mie mi-este suficient. Nu am așteptări de la oameni, pentru că dacă atunci când am avut așteptări am fost dezamăgit, da? Uite, așa evit această suferință a dezamăgirii, nu mai am așteptări de la nimeni. Nici de la Diana, nici de la, știu și eu, Simeon, nici de la Iohannis, nici măcar de la nevastă mea n-am așteptări, da? Se poate întâmpla orice în viața asta. Oricine te poate trăda, oricine îți poate trăda încrederea, oricine poate să te surprindă în mod plăcut cu un lucru extraordinar pe care să-l facă. Da? Îmi pare rău, poate că sunt așa un pic stoic, un pic filozof din perspectiva asta, însă asta este cea mai bună cale de a-ți păstra intactă bucuria de a trăi, prospețimea aceasta și până la urmă gustul vieții, da? Ca să poți să trăiești o viață bună. Că asta ne dorim cu toții, să fim fericiți. Nu cred că își dorește cineva să, nu știu, să îi se ridice statuie că numai așa poate să fie fericit. Nu, eu cred că fiecare își dorește să fie fericit în felul lui unde poate. Ei, aici este ideea. Oameni buni, vreți să schimbați lumea? Schimbați-vă pe voi. Știu că e un sofism, deja este așa un truism chiar această expresie, schimbați-vă pe voi. Păi, înțelegeți un lucru, se plătesc atât de mult bani, masoneria, ăștia, toată nebunia asta, de cabala asta financiară, ocultă asta sionistă, plătesc atât de mulți bani pentru ca presa să ne arate o imagine urâtă a lumii, deformată, să ne spună că nu putem, să ne spună că nu suntem capabili, că asta merităm, că lumea e rea și ticăloasă și că avem nevoie de ei să ne apere, să ne facă viața bună. Deci ei plătesc atât de mulți bani și investesc practic tot ce au în această oglindă magică mincinoasă a presei, tocmai pentru a crea această inducere în iluzie, această păcălire globală, să nu știm cine suntem, să nu știm ce ne dorim cu adevărat și să nu știm cum să ne trăim viețile. Atacul este în primul rând la principii, pentru că un om care nu are principiile corecte de viață va merge întotdeauna prost, va merge în pierdere. Cel care nu înțelege că furându-i pe ceilalți își creează propria nefericire, pentru că în viitor va fi furat, așa funcționează universul. Cel care nu înțelege că mințindu-i pe ceilalți va aduce doar minciună în viața lui, nu, va pedala în gol, pentru că pornește cu acțiuni greșite de pe baze, de pe principii greșite. Și de asta se bagă atâția bani în pervertirea conceptelor, da? E corect ce îmi place mie, bine este doar ce îmi place mie, fuck off, nu mă interesează ce pățesc ceilalți, mie să meargă bine, genul ăsta de egoism, eu mereu pe primul loc. Asta este cea mai mare greșeală, dar este o greșeală voită, pentru că ei pentru viețile lor, ei au metode să-și educe copiii, să-și mențină această putere, această autoritate, adică otrava este doar pentru ceilalți.
Știți cum sunt dealerii aia de droguri? Ei niciodată nu consumă o travă pe care o dau publicului. Înțelegeți? Cam așa stau lucrurile și cu băieții aceștia din spate care ghidonează tot. Ar face orice să nu ne trezim la niște principii corecte și să nu avem acest drept dumnezeesc la fericire, la o viață corectă, bună. De asta e important ca aceste adevăruri simple să iasă la suprafață și să fie puse în discuție în orice formă, din toate perspectivele. De exemplu, vorbeam cu nevastă mea. Încercam să-i lansez așa câteva idei despre ideile acestea de despre principiile de bază ale moralității, ale unui soi de moralitate obiectivă. De ce? Pentru că totul în viața noastră este un test. Modul în care primim de la viață lovituri, modul în care aparente întâmplări ni se întâmplă, toate evenimentele, toate chestiile astea ne modelează nu prin modul în care ele vin asupra noastră, ci prin modul în care noi reacționăm, prin lecțiile pe care le învățăm și mai ales prin strategiile de viață prin care reușim să depășim acele momente în care suntem puși în fața unor alegeri. Și de asta video de astăzi are directă referire la ideea de alegere. Pentru că dacă nu ai principiile din spate, alegerile toate pot fi greșite și să nu-ți dai seama. Să nu-ți dai seama că ai greșit. Să mergi înainte crezându-te un om bun, un om cel puțin cel puțin rezonabil, da? Dom'le, eu sunt o persoană rezonabilă. Băia care o să-i auziți că spun că sunt persoane rezonabile, înseamnă că au ceva, au o problemă undeva, da? Acest gen de rezonabilitate a individului ascunde în spate niște elemente de, hai să spunem, fie autocompătimire, fie de acceptare a propriilor greșeli într-o formă în care și ce dacă l-am furat pe ăla, ce pe mine alții nu mă fură, și ce dacă i-am făcut rău lui Cutărică, că și el mi-a făcut mie, nu? Unde mai este creștinul în ecuația asta? Și de asta spun că avem nevoie de această dezbatere a principiilor. Și mai ales să învățăm din metodologia altora despre cum își educă ei. De exemplu, știți cum își educă copiii tibetanii? Tibetanii au fost un popor extrem de sălbatic. Popor de munteni, oameni care au trăit într-o natură aspră, nemiloasă, în care dacă faci cea mai mică greșeală, ai belit-o. Adică nu treci iarna, nu supraviețuiești. Și de asta trebuie să fii foarte bine ancorat în realitate, în genul ăsta de existență dură, apropiată de natură. Și la ei, copiii sunt învățați așa. Dom'le, există 6 feluri de existență în lumea asta. Și tu, ca om pe pământ, poți să trăiești în 6 feluri. Și spunea așa, poți să trăiești ca un diavol, ca un ghealmă, așa spun, da? Un diavol. Ce este un diavol? Ei spun, sunt 18 feluri de iaduri. Sunt 9 iaduri fierbinți și 9 iaduri reci. Da? În care oamenii sau ființele se chinuie. Ei vorbesc chiar despre existența unor planuri subtile în care trăiesc aceste ființe. Da? Unii vorbesc despre asta, alții spun că nu există acele planuri și că, de fapt, lumea noastră este totul, dar aici poți să trăiești la modul acesta. De exemplu, poți să trăiești în Sahara și să fii chinuit, torturat de sete, de lipsa de apă, sau poți să trăiești la Polul Nord, în păghețar, și toată viața ta să te ferești de ursul polar și de, știu și eu, orca ucigașă. Astea sunt două feluri de a trăi chinuitor. Da? Asta este, în concepția tibetană, primul nivel al existenței, iadul. Al doilea nivel sunt ființele care ei spun preta. Preta înseamnă, vine din limba sanscrită, înseamnă
ființă chinuită, tânguitorul, da? Preta sunt aceste ființe, fantome flămânde numite, da? Ființe care sunt chinuite în permanență de lipsuri. Deci dacă în prima sferă de existență chinul vine din circumstanțe extreme, prea fric, prea cald, în a doua sferă este această chinuială a lipsei a ceea ce să mănânci, să bei, să... Așa. A treia sferă de existență este cea a animalelor. Și oamenii pot trăi ca animalele, da? Trăiește ca porcul, știți vorba. Doar mănâncă, bea, nu-l interesează altceva. Doarme și tot așa. Dorințe animalice. A patra sferă de existență este cea a omului. Omul care este mereu cu planuri, mereu cu vise, mereu cu imaginații, cu lucruri după care aleargă, da? Niciodată în prezent, mereu fie regretă trecutul, fie aleargă după viitor, căutând fericirea. Deja este un nivel înalt, pentru că este această capacitate proiectivă. Al cincilea nivel este cel al semizeilor. În lumea noastră, cine sunt semizeii? Sunt acele ființe care au putere, au oarecare putere, au mijloace de a-și îndeplini scopurile, dar starea lor este caracterizată de această luptă continuă pentru putere. Faptul că își caută fericirea concurându-se cu alții, cu cei care sunt deasupra lor, cu cei care ei cred că sunt zei. Repet, această nominație n-are nicio legătură cu conceptul de Dumnezeu sau de zeu în sensul grecesc sau roman. E vorba de o stare de lucru, adică zeu este cel care are o foarte mare putere și aici a șasea sferă de existență este sfera zeiască, da? În care ființele trăiesc într-o stare de fericire, de împlinire continuă datorită faptului că nu există aproape deloc suferință, sunt într-o desfătare continuă, da? Nu există decât suferința trecerii timpului, a faptului că știi că totul se va termina cândva. Gândiți-vă că în toate aceste șase sfere de existență, care există și în lumea noastră, poți să identifici oameni care trăiesc ca semizei, oameni care trăiesc ca zei, care nu mai au, de exemplu, regina Angliei, n-avea unde să urce mai sus, trăia într-o stare de perfectă stare de control și de forță. În toate aceste condiții, copiii sunt educați spunându-li se, ia spune, ce tip de acțiuni, câte tipuri de acțiuni există, în primul rând? Și ei spun, sunt acțiuni care te duc în jos, către animale, fantome flămânde sau demoni, sau sunt acțiuni virtuoase care te duc în sus, care te duc către starea de semizeu sau de zeu, sau starea umană, că și starea umană este considerată foarte bună. Și orice copil de tibetan, orice puș de 10 ani o să știe să-ți răspundă la niște întrebări la care noi, ăștia care trăim și ne considerăm educați, nu știm să răspundem. Voi știți ce gen de acțiuni vă duc în starea, de exemplu, de ființă de demon? Haideți să vedem. Ce te poate arunca într-o situație extremă în care să suferi cumplit? Evident că încălcarea unor principii foarte puternice, cum ar fi luarea vieții unei alte persoane, luarea propriei vieți, da? Sinuciderea, astea te aruncă în iad, direct. A chinui în mod conștient pe alții, a le face rău fizic, da? Toate astea sunt fapte negative care te pot duce în iad. Bun, ce te poate face să suferi pentru să ajungi în iadul fantomelor flămânde? Ce gen de acțiuni? Păi lipsa de cumpătare. Cultivarea unor dorințe excesive. Poftă de fumat, de băutură, de mâncare. Da? Când ajunge omul fără trup dincolo în lumea cealaltă
Și el și-a păstrat aceste obiceiuri, chiar dacă nu mai are un corp pe care să-l hrănească. Chiar părintele Arsenie Boca vorbea despre asta. Da? Și atunci, evident că trebuie să cultivi o stare de echilibru și de asceză chiar din când în când. Astfel încât să nu-ți creezi această condiționare, să nu ai acest gen de exacerbare a poftelor care țin de corpul fizic. Ce te face să mergi, să ajungi din nou în lumea oameni, în lumea animalelor? În lumea animalelor? Foarte simplu. Alegerii ale acestea care țin de animalizarea ta, da? De faptul că ești dus în special doar către dorințele senzuale ale corpului. Da? Doar către sex, doar către tot așa îmbuibarea asta a pântecului. Este forma aceasta de animalizare care stinge practic lumina conștiinței. Ce te face să ajungi în lumea oamenilor? Acțiunile virtuoase care vizează claritate, conștiință, acțiuni de organizare, de urmărirea unor țeluri, de a-ți construi o fericire bazată prin propriile tale eforturi. Ce te duce în lumea semizeilor? Aici deja trebuie să ai niște merite mai multe. Trebuie să muncești foarte mult, să fii onest, să respecti tot ce înseamnă partea de moralitate pe care ceilalți poate că nu o respectă atât de mult și să poți să dar încă nu ți-ai depășit conceptul de ambiție. Nu ai depășit ambiția. Asta este problema cu calitatea semizeilor, că deși pot fi foarte virtuoși și să aibă foarte multe calități, să manifeste milostenie sau compasiune, cu toate astea sunt competitivi, concurențiali. Bun. Ce te faci cu sfera aceasta a zeilor? Cum ajungi să fii zeu? Tot așa, trebuie să acumulezi oceane de merite, să faci foarte mult bine altor oameni și să dobândești această capacitate de a ajunge, cum s-ar spune, să trăiești o viață în rai. Să ai absolut tot ce trebuie. Toate, adică nu doar să respecti niște reguli de moralitate, ci să faci toate aceste acțiuni pozitive. Dar interesant este că copiii de tibetani sunt învățați despre faptul că chiar respectând toate aceste lucruri nu vei dobândi o fericire veșnică. Că toate aceste 6 aspecte ale existenței, sau ele mai sunt numite 6 spițe ale roții dharmei, dacă știți, simbolul budismului este o roată. Apare și pe steagul Tibetului și pe steagul Indiei, roata dharmei, da? Este roata existenței lumii, da? Cine este sus, astăzi este, poate mâine poate să fie jos. Și întrebarea este de ce? Și ei explică, pentru că omul atunci când are, nu-i mai pasă de celălalt, în general. Starea, e o vorbă aici românească foarte, foarte adevărată, care spune că flămândul nu-i crede niciodată, sătulul nu-i crede niciodată flămândului. Da? Uită ce înseamnă să fii flămând. Și atunci bogăția dă naștere la zgârcenie în marea majoritate a cazurilor. Omul, nemai făcând acțiuni virtuoase, nemai dăruind, sursa bogăției lui dispare din punct de vedere cauzal. Și ușor, ușor sărăcește și ajunge din nou în acest ciclu al suferinței. Și de asta, pentru a transcende acest ciclu al suferinței, asta presupune ca noi să înțelegem că el este iluzoriu, că în realitate totul provine din ființa supremă numită Dumnezeu, de unde
nu există de fapt niciun fel de mișcare. Totul e o iluzie. Mișcarea existenței este o iluzie. Și în momentul în care ai ajuns să transcenzi și să ai această percepție de dincolo de obiect și subiect, de această relație a iluziei obiectului și a subiectului, e bine, în momentul acela ai șansa să cunoști adevărata realitate despre sine, ai șansa să-L cunoști pe Dumnezeu, da, care este adevărata noastră esență, și să atingi fericirea durabilă, care nu este în niciun fel determinată de factori externi, pentru că nu mai există un exterior. Asta deja este un nivel foarte înalt de înțelegere, să poți să înțelegi aceste aspecte. De asta nu mă aștept ca prea mulți din cei care mă ascultă astăzi sau în general să înțeleagă aceste adevăruri. O spun și ca o formă de provocare. Vă provoc să faceți un efort să înțelegeți aceste lucruri spre binele vostru. Însă ideea de bază este că de fiecare dată când oamenii caută fericirea, de cele mai multe ori fac alegeri greșite, care fie îi lezează pe alții, fie le asigură doar beneficii temporare. Așa că asta este marea provocare a existenței, să ne putem găsi o fericire statornică fără să mai fim prinși în acest lanț al iluziilor, al ignoranței în general. În fine, se mai pot spune foarte multe despre, este o cale a unei înțelegeri care, v-am spus, te provoacă să te observi, să te auto-observi în relația cu realitatea clipă de clipă. Este o formă de cunoaștere de sine în care creșterea ta se produce prin orice soi de acțiune, orice gen de lecție, de situație, de viață pe care o trăiești. Iar asta este un lucru foarte bun. Este un lucru extraordinar, pentru că nu poți să spui că evoluezi doar când te rogi, nu poți să spui că te rogi, evoluezi sau crești spiritual doar atunci când meditezi sau faci nu știu ce acțiuni. Întreaga ta existență devine un prototip, un model de evoluție. Și practic maturizarea ta spirituală se produce clipă de clipă. În timp ce marea majoritate a oamenilor și a ființelor, a tuturor ființelor, trebuie să treacă prin nenumărate cicluri de existență pentru a putea asimila într-un mod care presupune multă suferință și multe încercări ratate, da? Odată ce ai înțeles această linie directoare și ai această perspectivă asupra lumii și asupra vieții, această concepție, pur și simplu atunci evoluezi cu pași gigantici. Lecțiile pe care le asimilezi și modul în care se schimbă realitatea pentru tine este extraordinar. Viața ta se schimbă foarte rapid, în bine, chiar și atunci când încă mai experimentezi suferința și situații care îți aduc suferință. Modul în care apar reacțiile în tine datorită acestei înțelegeri de tip superior se schimbă complet. Lucruri care pentru alții poate ar fi de neîndurat din perspectiva suferinței, pentru tine devin doar alte lecții și doar alte forme de a înțelege dintr-o altă perspectivă existența. Da? Adică nu mai apare acel sentiment al inutilității, al unei suferințe gratuite,
Da? Te întrebi ce vrea Dumnezeu de la mine, de ce mă pedepsește. Totul are un sens, totul capătă un soi de finalitate și de integrare. Adică abia atunci realizezi că existența ta nu este aleatorie, nu se desfășoară la modul întâmplător. Inclusiv modul și oamenii cu care te întâlnești, toate astea le percep diferit. Și repet, toate lucrurile astea sunt pe baza doar a câtorva principii de viață care odată ce le-ai întărit în tine, ele îți creează o anumită libertate interioară. Sunt multe de spus despre asta. Haideți să vedem câteva. Mă întreabă doamna Lupu Lucia, doamna avocat, ce știți de Diana? Este bine acum? Diana are probleme de sănătate pentru că s-a epuizat. Aleargă în toată țara și eu i-am spus, băi, te rog frumos, mai avem nevoie de tine. Adică ești abia la început. Nu mai fă eforturi. Eu, dacă aș face eforturile pe care le face ea, eu aș claca din prima săptămână. Are femeia asta o energie imensă, dar nu doar energia, este și o susținere. Eu v-am mai spus, chiar din perspectiva ceea ce vă spun acum, că integrarea spirituală pe care o ai, da? Meritele pe care oamenii ceilalți le au ca să beneficieze de o astfel de forță a naturii, cum e Diana, toate astea o susțin. Da? Există o susținere energetică. Diana, evident că are sincope, are momente, că e și ea un om, da? Are momente în care poate să mai sufere, da? E un simplu om. Că îi dispare vocea, că are un puseu de oboseală, este absolut firesc. N-a avut vacanță, deci eu vă spun, a trecut iarna, n-a avut vacanță. Ținem legătura, nu știu, eu în afară să mă rog pentru ea și să încerc să mai degrevez cu anumite chestii, nu știu ce pot să fac. Și voi, ceilalți, dacă vreți să faceți ceva pentru ea, în primul rând urmați exemplu. Fiți cea mai bună versiune posibilă a voastră acolo unde sunteți. Pentru că doar în modul ăsta, făcând fapte bune, merităm să o avem în continuare mai mult în viețile noastre și să facă, să-i permitem, practic, prin modificarea propriului nostru destin, ca și destinul nostru global să se schimbe în bine. Asta îmi spunea și maestrul meu tibetan, spunea, când vă rugați, voi spuneți că vă rugați pentru ca eu să am o viață lungă sau să beneficiați mai mult de mine, zice, dar nu e vorba de mine, e vorba de voi aici. Da? În general, noi avem nevoie de acești oameni extraordinari, și nu ei au nevoie de noi. Cum e cazul Dianei, ea ar putea să ducă o existență extrem de confortabilă și de liniștită dacă ar face mult mai puțin. Dar, pe de o parte, ea simte că e destinul ei să facă asta și are o intuiție directă asupra acestui parcurs pe care îl are de străbătut. Și aici nu e vorba de ambiții personale sau de dorința de a deveni președinte sau mai știu eu ce. Nu, pur și simplu este ceva din ea care sare la atac ca un fel de reacție de fiecare dată când întâlnește nedreptatea și nelegalitatea, în special, că ea ca avocat vede mult nelegalitatea. Și știu că foarte mulți o judecă, o critică, însă puneți-vă în pielea ei și încercați să faceți o singură zi alegerile pe care le face ea. Marea noastră majoritate, cei care spunem și o judecăm, și mintea mea mai judecă câteodată, da? Dar îmi revin rapid. Marea noastră majoritate, când întâlnim o nedreptate, ne dăm ușurări la o parte, că nu ne privește, că nu e a noastră, că până la urmă lasă-mă că nu-i dracu atât de negru, dar femeia asta intră ca tancul în ea direct și o ia personal și se luptă cu ea până o scutură ca un buldog de ăla, până se întâmplă ceva. Dacă toți am avea genul ăsta de atitudine în viață, eu vă garantez că lumea noastră s-ar schimba așa. Dar, din păcate,
Nu suntem. Dar măcar avem modelul ei, putem să învățăm. Eu învăț foarte mult de la ea. Din păcate, nu mai am atâta energie și filozofia mea de viață este un pic mai pasivă așa în ultima vreme. Recunosc, poate asta e o scădere de-a mea și așa, dar femeia asta e ca o torță, ca o flacără care consumă tot în jurul ei. De asta oamenii care nu țin pasul cu ea, să ceartă cu ea, dar nu țin pasul cu ea. Eu măcar recunosc, bă frate, dacă trăiești în preajma ei, o să-ți dea, o să te încarce cu treburi de făcut și cu chestii de așa și evident că țipă la tine, de ce nu faci? Și tu încerci să-i spui, bă, mai am și eu o viață, dar ea zice, da, dar tu crezi că eu nu am, eu n-aș vrea să am? Deci e o formă de eroism, de asceză, de consum interior pe care ea o duce și e firesc să cadă tot în jurul ei, inclusiv sănătatea, inclusiv. Dar cum să spun, oricum ai judecat și ai interpretat ceea ce se întâmplă cu viața ei, nu poți să nu vezi idealismul care o conduce. Faptul că are această linie directoare idealistă. Asta e. Că m-ați întrebat. Și aici când spune speranța noastră este unică, Diana, da, este speranță, însă să știți că nu trebuie să ne lăsăm doar pe baza speranței. V-am spus, trebuie să fie exemplul nostru. Știți cum era, aveau legionarii această vorbă. Exemplul ei, lupta noastră. Exemplul ei trebuie să fie lupta noastră cu noi înșine, lupta noastră cu condițiile vieții noastre, cu fiecare acolo unde trăiește. Altfel nu va funcționa. Să te aștepți că ea o să schimbe realitatea din Parlament pentru toți sau de la președinție sau de oriunde. Pentru că dacă oamenii care se însoțesc cu ea, care vin în jurul ei, nu devin de același calibru prin această contaminare a exemplului personal, cu floare nu se face primăvară. De asta zic. Și ceea ce putem face noi, facem în viețile noastre. Să devenim cea mai bună versiunea noastră, să înțelegem ideea de moralitate, să căutăm să fim corecți unii cu alții și nu doar corecți, să ne iubim unii pe alții, să ne ajutăm unii cu alții, fără să așteptăm nimic de la cel pe care îl ajutăm. Știu, în prima fază ceilalți o să profite de tine, o să te ia de fraier, așa e omul, unde simte că e un pic de loc să așa, să folosește. Nu contează, nu vă supărați nici măcar pe asta. Este un instinct, o reacție a omului obosit și tracasat de viață și care, dacă are un colț unde să pună capul să se odihnească, o face. Așa e existența. Să ne amintim că toți suntem așa și am fost așa și dacă putem să oferim din ce avem noi în plus celorlalți mai mult, să o facem, fără să așteptăm lucruri în schimb sau fără să cerem în schimb. Doar așa lumea va deveni un rai, se va schimba. Asta e părerea mea. Nu știu, poate ea are altă părere, poate voi aveți alte păreri, dar asta este, fiind live-ul meu, eu spun părerea mea. Așa omul s-a îndepărtat de la principiile de bază. Văd că sunt multe comentarii. N-am timp să, trebuie să și plec. O să răspund în scris. Vă mulțumesc pentru atenție și nu știu, sper să vă fie de folos.